Tragedie similară și în Ilfov, acolo unde un bărbat de 31 de ani și-a pus capăt zilelor după ce s-a aruncat de la etaj. Tânărul era sportivul Roland Stănescu, fost atacant al clubului Petrolul Ploiești. Autoritățile din Ilfov au fost chemate să intervină în cazul unui bărbat căzut de la etajul al patrulea al unui bloc din voluntari. La fața locului au ajuns rapid atât polițiști cât și o echipă medicală, care însă nu a putut să-i salveze viața tânărului. Polițiștii din voluntari s-au deplasat la fața locului pentru efectuarea activităților specifice din competență. De asemenea, la fața locului s-au deplasat două echipaje medicale din cadrul SMURD, care au efectuat manevre de resuscitare, însă, din păcate, au declarat decesul victimei. Au transmis polițiștii din Ilfov. Ulterior s-a aflat că victima era sportivul Roland Dedius Stănescu. Acesta și-a pus capăt zilelor la doar 32 de ani după ce s-a aruncat în gol de la etaj chiar sub privirile mamei. Femeia se afla în vizită la fiul său atunci când l-a văzut pentru ultima dată. Fostul fotbalist nu mai era legitimat la niciun club încă din 2019, când încheiase contractul cu Dacia Unirea Brăila. Înainte de a juca la Brăila, Stănescu a mai jucat și la echipele FC Argeș, Juventus București, Minerul Motru, CS Ștefănești sau CS Balotești. Perioada sa de glorie a fost în timpul în care a fost atacant al clubului Petrolul Ploiești. În aproximativ un an, acesta a reușit să înscrie 11 goluri în 20 de partide jucate. Roland Stănescu, fostul jucător al echipei noastre în perioada 2016-2017, ne-a părăsit astăzi definitiv. Rămas bun, Roli. Dumnezeu să te ierte și să te odihnească în pace, au transmis ploieștenii pe pagina de Facebook. Și-a împărțit cariera de fotbalist cu cea de student și a luat examenul de bacalaureat cu 9,60. Apoi a absolvit relații economice internaționale la ASE. Apropiații sportivului au mărturisit că acesta traversa o perioadă grea și nu se afla la prima tentativă de suicid.